Ei. Ce vrei, mami? Hai, du-te în oglindă și uite-te, ești frumoasă? Hai, du-te. Hai, du-te și uite-te în oglindă. Nu vrei? Dar ce vrei tu, mămoșule? Ce vrei tu? E, nu se poate. Au. Hai, du-te și adu-ți papucii. Ți-ai adus? Mi-ai adus și papucul meu să mă încalzi? Da? Gata. Uri. Ei, nu. Dai și mie un pupă, dai? Vrei pa? Vrei mami afară? Vrei și pantalon de aici? Ce vrei de aici? Nu mai vrei nimic? Vrei afară, pa? Hai să mergem. Mergem? Vrei bluzița asta? E groasă.